Vă salut! Numele meu este Marius și vă invit ca de fiecare dată să ascultați informații interesante. Astăzi vom vorbi despre China, mai exact despre cum nu ratează niciodată ocazia de a reprima religia. Libertatea religioasă în China este într-o stare de pericol. Numai în ultimul an, China i-a reținut pe musulmani pentru că și-au arătat credința. I-a forțat pe budiști să dea credință Partidului Comunist și a forțat bisericile creștine să-și dea jos crucile sau să închidă. Iată câteva dintre exemple. Să vorbim despre budism. Recent, Asociația Budistă Chineză Yunfu, controlată de guvern din provincia Guangdong, a emis o notificare privind boicotarea activităților misionare ilegale ale călugărilor budiști tibetani. Notificarea susține următoarele. Citez. În ultimii ani, misiunea ilegală a călugărilor budiști tibetani pe continent a devenit din ce în ce mai serioasă, ceea ce a afectat serios răspândirea budismului Mahayana, neprihănirea budismului și a budismului Chan și a afectat serios interesele credincioșilor, siguranța proprietății, siguranța familiei și armonia socială. Unii oameni fără scrupule pretind că sunt Buddha vii, pentru a da inițieri, pentru a împărtăși dharma, pentru a elibera credincioșii și pentru a obține în mod fraudulos bani și sex. Călugării budiști sunt acuzați că s-au implicat în diferite comportamente care încalcă legile și reglementările naționale și chiar să sprijine activități separatiste. Se referă la înălțimea sa Dalai Lama, care a devenit un pericol ascuns major pentru stabilitate și armonie socială. Este ilegal ca monarhii budiști tibetani să părăsească zona tibetană pentru a preda budismul și pentru a accepta și sprijini adepți fără aprobarea statului. Asociația Budistă din China, controlată de stat, cere ca toate asociațiile budiste, mănăstirile și alte locuri de activități religioase din oraș să boicoteze cu hotărâre budismul tibetan, spunând că acești călugări au venit în oraș pentru a preda dharma ilegal. Budiștii din Guangdong, loiali asociației controlate de Partidul Comunist Chinez, să raporteze imediat departamentelor religioase locale și organelor de securitate publică prezența călugărilor tibetani. S-ar putea să vă întrebați de ce aceste restricții stricte asupra comunității senine a călugărilor tibetani. Motivul este că devotații budiști sunt din ce în ce mai dezamăgiți de Asociația Budistă din China, ale căror temple devin centre de propagandă pentru Partidul Comunist Chinez. Prin urmare, ei invită profesorii budiști independenți să predea budismul. Se creează un budism independent în afara comenzii Partidului Comunist Chinez, ceva ce PCC și Asociația Budistă Chineză nu pot îndura. Un alt caz de represiune a avut loc recent, în iulie anul curent. O femeie a lăsat tăblițe memoriale ale criminalilor de război japonezi în altarul din Nanjing. China a profitat de oportunitatea pentru a promova o represiune la nivel național împotriva templelor budiste. Pe 21 iulie 2022, un cetățean chinez a postat fotografii făcute la templul budist Xuanzang din Nanjing, provincia Jiangsu. Imaginile au reprezentat 4 tăblițe memoriale ale criminalilor de război japonezi responsabili pentru crimele de la Nanjing din 1937. Momentul postării a fost totuși dubios. Templul Xuanzang a confirmat că în februarie cineva a observat tăblițele și s-a plâns călugărilor care le-au îndepărtat imediat. Cu toate acestea, imaginile au fost postate în iulie, când sentimentele antijaponeze în China erau la apogeu după moartea lui Xianzhou Abe. Pe 22 iulie 2022, poliția a percheziționat templul și l-a închis temporar.
Abbot a fost demis din funcțiile sale, iar directorul Biroului de Afaceri Etnice și Religioase din districtul Xuanwu din Nanjing a fost concediat. Oamenii de pe rețelele de socializare au susținut restricțiile impuse templelor budiste din China. Pe 26 iulie, Administrația de Stat a Afacerilor Religioase a admis o directivă națională prin care susținea că toate religiile controlate de guvern ar trebui să învețe lecția incidentului templului Xuanzang. Toate localitățile să sporească supravegherea și inspecția locurilor de activități religioase și școli religioase, să îndrume grupurile să își îmbunătățească regulile și reglementările, să sprijine cercurile religioase în administrarea cuprinzătoare și strictă a religiei și să îmbunătățească în mod eficient nivelul de autoeducare, autogestionare și autodisciplină. Pe 26 iulie 2022, Administrația de Stat a Afacerilor dă o directivă națională. Consolidați orientarea ideologică a cercurilor religioase. Ghidați cercurile religioase pentru a continua să desfășoare educație în mod patriotism, colectivism și socialism. Aprofundați studiul istoriei partidului, istoria Noii Chine, istoria reformei și deschiderii și istoria dezvoltării socialiste. Ghidați cercurile religioase și credincioșii să practice și să pună în aplicare valorile socialiste pe bază, să sporească cu seriozitate conștientizarea națională, conștientizarea civică și conștientizarea statului de drept în rândul persoanelor religioase. Asigurați-vă că aceștia sunt întotdeauna clari cu privire la problemele de bine și rău și principii, să prevină cu hotărâre și să apere astfel de probleme, să mențină eficient armonia și stabilitatea în domeniul religios. Am încheiat citatul. Este prima dată când budismul tibetan se confruntă cu această presiune. Să vorbim despre islam. Aproximativ 11 milioane de uiguri trăiesc în regiunea de nord-vest a Xinjiang. Să explicăm cine sunt uigurii. Uigurii sunt un popor turcic care trăiesc în mare parte pe teritoriul chinezesc de astăzi, în provincia Xinjiang, numit și Turkistanul de Est. Ei cuprind în mare parte musulmani și sunt un grup etnic vorbitor de turcă. Guvernul chinez a întemnițat peste 1 milion de oameni în 2017 și i-a supus pe cei nedeținuți unor supravegheri intense, restricții religioase, muncă forțată și sterilizare forțată. Ei sunt forțați să bea alcool, să mănânce carne de porc, care este interzisă în islam. Dacă aceasta nu este islamofobie, atunci ce este? Statele Unite au sancționat oficiali și au trecut pe lista neagră zeci de agenți chinezi învinuiți de abuzurile din Xinjiang. În 2021 a stabilit că acțiunile Chinei constituie genocid și crime împotriva umanității. Nu numai uigurii, ci și utsulii, o comunitate de doar 10.000 de musulmani din provincia Hainan, sunt cel mai recent grup etnic musulman vizat de eforturile naționale conduse de Partidul Comunist Chinez pentru a realiza sinizarea islamului. În cadrul acestei campanii, autoritățile locale au emis măsuri specifice, printre care închiderea școlilor islamice, mandarea drepturilor naționale în partea de sus a moscheilor, înlăturarea construcțiilor islamice, înlocuirea semnelor halal, interzicerea tinerilor sub 18 ani să învețe la moschee și obligarea musulmanilor să-și înregistreze adresa și identitatea cu regimul. Interzicerea difuzoarelor la chemările musulmane la rugăciune. În 2018, într-o represiune împotriva musulmanilor uiguri, oficialii din regiunea Xinjiang au tăiat pe loc fustele femeilor uigure pe străzi pentru a impune interdicția minorităților etnice de a purta fuste lungi. Autoritățile chineze au demolat multe moschei în această represiune.
Și acum să trecem la creștinism. China nu a ratat nicio ocazie de a se reprima și împotriva creștinismului. În 2020, guvernul chinez a îndepărtat cu forța peste 2000 de cruci din bisericile din China, ca parte a unei campanii guvernamentale de reglementare ca situri religioase excesive. Campania a avut ca scop eradicarea peisajului creștinism și a simbolurilor sale din China. În ultimii ani, China a asistat la o creștere a represiunii de stat împotriva bisericii casnice și a organizațiilor creștine sancționate de stat, inclusiv campanii de îndepărtare a sutelor de cruci de pe acoperișurile bisericii, distrugerea forțată a bisericilor și hărțuirea și detenția pastorilor și preoților creștini. Articolul 36 din Constituția Chinei prevede că cetățenii se bucură de libertatea credinței religioase, interzice discriminarea bazată pe religie și interzice organelor de stat, organizațiilor publice sau indivizilor să-i oblige pe cetățeni să creadă sau să nu creadă în vreo credință anume. Autoritățile ar trebui să pună în aplicare articolul 36 din Constituția Chinei, în literă și spirit, astfel încât toate comunitățile să poată trăi în pace în China, fără teamă. Dar după cum se vede, acest lucru nu se aplică. Dragi prieteni, vă mulțumesc, sper că v-am captivat încă o dată atenția, nu uitați să dați like și share dacă v-a plăcut. Până data viitoare vă salut și să ne auzim cu bine!